Salut! Sunt un medicament generic. Poate vă întrebați, ce sunt medicamentele generice? Povestea începe în laboratoarele companiilor farmaceutice din întreaga lume. Aici, în urma unor îndelungi procese de cercetare, testare și aprobare, sunt create medicamente noi ce poartă numele de medicamente inovative. După o perioadă de timp, odată cu expirarea brevetului, orice companie are dreptul de a dezvolta medicamente echivalente medicamentelor inovative, putând îmbunătăți forma de prezentare și administrare a acestora. Aceste medicamente sunt produse și comercializate sub numele de medicamente generice. Medicamentele generice conțin aceeași substanță activă ca medicamentele inovative, fiind echivalente din punctul de vedere al dozei și al indicațiilor terapeutice. Deși pot avea forme, culori sau dimensiuni diferite, medicamentele generice au aceeași eficiență, calitate și siguranță ca produsele inovative și sunt supuse aceluiași control strict înainte de acordarea licenței de fabricație. În plus, prețul medicamentelor generice este cu 20 până la 90% mai scăzut decât cel al medicamentelor inovative. Astfel, puteți beneficia de tratamente medicale de calitate la prețuri accesibile. Cum poți avea acces la medicamentele generice? Medicamentele generice sunt disponibile în toate farmaciile din România, fiind autorizate de către instituțiile specializate. Informează-te! Întreabă medicul sau farmacistul despre medicamentele generice. Medicamentele generice au aceeași eficiență, calitate și siguranță la un preț mai mic. Campanie de informare a Asociației Producătorilor de Medicamente Generice din România cu sprijinul Ministerului Sănătății prin Agenția Națională a Medicamentului și a Dispozitivelor Medicale.